Dacă te întreabă cineva ce îi poți spune despre țara noastră, cu siguranță ai destule să îi povestești. Dar dacă vrei să afli și alte lucruri interesante pe care nu le știai, urmărește acest videoclip până la final. Fascinantul drum construit peste grupa munților Făgăraș, Transfăgărășanul este una dintre atracțiile cele mai mari ale României și nu numai, atrăgând turiști din toate colțurile lumii. Situat în munții ce găzduiesc cel mai înalt vârf din țară, Moldoveanu, unde altitudinea este de 2544 de metri, Transfăgărășanul, cu ale sale serpentine năucitoare, formează un peisaj unic în care natura poate fi surprinsă în cele mai spectaculoase ipostaze. România are una dintre cele mai mari populații de urși și lupi din Europa, iar în munții Făgăraș se găsește cea mai mare populație de urși bruni din Europa. În orașul Sibiu din Transilvania există un pod acoperit, pe care vi l-am prezentat și într-un alt videoclip, și anume Podul Minciunilor, care este construit în stil gotic și care a fost folosit în trecut de către negustorii care vindeau produse expirate sau contrafăcute. În București există un muzeu dedicat benzii desenate, și anume Muzeul Benzii Desenate, care prezintă istoria evoluției benzii desenate în România. Unul dintre cele mai importante situri arheologice din Europa, și anume Cucuteni, se află în nord-estul României și datează din perioada neolitică. În orașul Cluj-Napoca există un muzeu al farmaciei, și anume Muzeul Farmaciei, care prezintă istoria și evoluția medicinei și farmaciei în România. România are o varietate bogată de vinuri, printre care se numără și vinul roșu fetească neagră, care este considerat unul dintre cele mai bune vinuri din lume. În București există o clădire unică, și anume Palatul Parlamentului, care este a doua cea mai mare clădire administrativă din lume și cel mai mare monument construit în timpul regimului comunist. România este una dintre cele mai importante țări producătoare de petrol și gaze din Europa, având rezerve considerabile de hidrocarburi. Clădirea Operei din Timișoara este prima clădire din Europa care a fost iluminată cu electricitate, în anul 1884. În România există un monument unic în lume, Troița Înălțării, situat la o altitudine de 2291 de metri, pe vârful muntele Moldoveanu, din munții Făgăraș. Monumentul a fost construit pentru a marca împlinirea 2000 de ani de la înălțarea lui Iisus Hristos. În orașul Brașov există o stradă foarte îngustă, strada Sforii, care are o lățime de doar 1,3 metri și este considerată una dintre cele mai înguste străzi din Europa. România are una dintre cele mai mari rețele de galerii subterane din lume, în orașul Cluj-Napoca existând peste 10 km de galerii subterane care au fost folosite în trecut pentru transportul de mărfuri și apă. România este cunoscută pentru numeroasele sale castele și palate, printre care se numără și Castelul Pereș din Sinaia, care a fost construit în stil neorenascentist și a fost reședința de vară a regilor României. Dacă vrei să vezi și alte videoclipuri de genul acesta cu lucruri, dar și cu locuri interesante din România sau din lume, apasă, te rog frumos, butonul de like și pe cel de subscribe. În apropiere de orașul Ploiești există o zonă cunoscută sub numele de Muntele Verde, unde se găsesc mai multe coline acoperite de vegetație, care au forme bizare și sunt asemănătoare cu cele ale unor animale sau obiecte. România are o tradiție bogată în ceea ce privește arta populară, cu broderii, țesături și alte obiecte de artizanat care sunt apreciate în întreaga lume. România este cunoscută pentru bucătăria sa tradițională, care este influențată de gastronomiile vecinilor săi, dar are și elemente unice. Printre preparatele tradiționale se numără micii, sarmalele, mămăliga și plăcinta cu brânză. În orașul Alba Iulia se găsește cetatea Alba Carolina, care a fost construită în secolul al XVIII-lea și este una dintre cele mai bine conservate fortificații din Europa. România are o cultură bogată în folclor și tradiții, iar unele dintre cele mai cunoscute obiceiuri includ colindele de Crăciun, dansul popular și artizanatul tradițional. România are o istorie bogată în ceea ce privește industria cinematografică, fiind locul de naștere al unor personalități de marcă, precum regizorul Cristi Puiu și actrița Luminița Gheorghiu. Iar filmul 4 luni, 3 săptămâni și 2 zile, regizat de Cristian Mungiu, a fost recompensat cu Palme d'Or la Festivalul de Film de la Cannes în 2007. În București se găsește Muzeul Național de Istorie a României, care deține o colecție impresionantă de artefacte istorice, inclusiv comorile de la Pietroasele, care datează din perioada romană. La Timișoara se găsește cea mai mare piață acoperită din Europa de Est,
Piața Unirii, care are o suprafață de 1,5 hectare și găzduiește numeroase evenimente culturale și artistice. Pe teritoriul României se găsește cea mai mare rețea de căi ferate înguste din Europa, Mocănița, care este o atracție turistică populară. Există un castel din România care a fost construit pe baza unui roman gotic și care este considerat a fi una dintre cele mai bune locații de filmare din lume. Este vorba de Castelul Corvinilor, situat în orașul Hunedoara. România este țara care a furnizat cele mai multe informații despre spațiul cosmic înainte de lansarea telescopului Hubble. Acest lucru se datorează faptului că telescopul spațial românesc, construit în anii 70, a fost utilizat în mod activ în cadrul programului spațial european. Pe teritoriul României se găsește una dintre cele mai vechi cetăți din lume, cetatea Histria, construită în secolul al VI-lea, înainte de Hristos, în Dobrogea. La București există un muzeu în aer liber numit Muzeul Satului, care reprezintă o colecție de case tradiționale din toate regiunile istorice ale României. Muzeul Satului este cel mai mare muzeu în aer liber din Europa de Est și a fost înființat în 1936. În regiunea Transilvaniei se găsesc numeroase cetăți medievale bine conservate, inclusiv cetatea Sighișoara, care este inclusă în patrimoniul UNESCO. Sighișoara este de asemenea orașul natal al lui Vlad Țepeș, cunoscut sub numele de Dracula. În centrul țării se află o zonă muntoasă numită Munții Buceci, care este considerată a fi una dintre cele mai spectaculoase și enigmatice regiuni din lume. Aici se găsesc formațiuni stâncoase ciudate, cum ar fi celebrele Sfinxul și Babele. Una dintre cele mai mari expoziții de artă modernă din lume are loc la București și se numește Bienala de Artă Contemporană de la București. Această expoziție atrage artiști și colecționari de artă din întreaga lume. În România se găsesc cele mai multe stațiuni termale din Europa Centrală și de Est. Cele mai cunoscute dintre acestea sunt stațiunile Băile Felix, Băile Herculane și Sovata. România este una dintre cele mai importante destinații din Europa pentru observarea și fotografierea ursului brun. Orașul Brașov, situat în munții Carpați, este un punct bun de plecare, popular pentru astfel de tururi. În România există câteva situri arheologice deosebit de importante, precum cetățile dacice din munții Orăștiei sau ruinele cetății romane din Drobeta Turnul Severin. România este locul de naștere al sportului oină, o variantă locală a baseballului care a fost inventată în secolul al XV-lea. România are o istorie bogată în minerit, iar regiunea Valea Jiului a fost odată cel mai important centru minier din Europa de Est. Astăzi, regiunea găzduiește Muzeul Minier Petroșani, care prezintă istoria industriei miniere din zonă. Una dintre cele mai spectaculoase zone naturale din România este Cheile Bicazului, o vale adâncă, sculptată în stâncă de râul Bicaz. Aici se găsesc formațiuni stâncoase impresionante, precum Piatra Altarului. În România există o varietate de festivaluri și evenimente culturale, care sunt organizate pe tot parcursul anului. Printre cele mai importante se numără Festivalul Internațional de Film Transilvania, Festivalul Enescu, Festivalul Medieval de la Sighișoara sau Festivalul Internațional de Teatru de la Sibiu. În regiunea Transilvania se găsesc numeroase sate tradiționale, care încă păstrează obiceiurile și tradițiile locale. Aceste sate oferă o experiență autentică a vieții rurale din România, precum și oportunități de a cunoaște artizanatul tradițional și gastronomia locală. În România există numeroase biserici și mănăstiri vechi de sute de ani, care prezintă o arhitectură și o artă religioasă impresionante. Dintre cele mai cunoscute se numără Mănăstirea Voronezh din Bucovina, Mănăstirea Cozia sau Mănăstirea Horezu. Dar pentru că acest episod a ajuns la final, dacă ți-a plăcut, te-aș ruga să-i dai un mare like și un subscribe la canal, pentru că mă ajută foarte mult și mă motivează să continui. Iar până la următorul episod, stay safe!